Salut și bine te-am regăsit la un nou episod de podcast Tehnocultura. Suntem la episodul 27 acum și l-am denumit episodul acesta API-uri și HUD-uri Angro. O să explic puțin mai încolo de ce avem numele ăsta de podcast. Printre subiectele pe care le vom discuta astăzi sunt Google devine serios cu Pixel 6, LED-uri albastre, API-uri la liber și HUD-uri pentru toți soldații. Gazele tale sunt Manuel Cheța și Vlad Bănică. Bine te-am regăsit într-un nou episod de podcast. Salut, Vlad! Salutare tuturor! Și uite cum, suntem la episodul 27 și chiar mă gândeam că noi primul episod ce l-am făcut în noua versiune Tehnocultura era pe 29 septembrie 2020. Mâine se duce anul. A trecut jumătate de an aproape, da. Sau nu aproape, chiar a trecut jumătate de an fix. Da, exact jumătate de an. E impresionant. Nu mă așteptam să ajungem aici. Poate pentru că nu știam exact pe ce drum o să pornim. Dar uite că e unul interesant, ne simțim bine și sper să ducem podcastul ăsta cât mai departe. Și uite cum, suntem deja la jumătate de an de podcast. Mâine ne facem 50 de episoade și răspoi facem 100 de episoade. Oricum, noi primim, să zicem, cuvinte de laudă de la oameni și ăsta este un lucru bun, ne face să continuăm. Mersi fain de aprecierile pe care le primim și mai trimiteți. Exact, mulțumim pentru tuturor celor care ne-au scris. Vă încurajăm pe toți să ne scrieți un mesaj de încurajare, o înjurătură, orice, cum vă face podcastul ăsta să vă simțiți, la modul cel mai sincer. Ne e de foarte mare ajutor feedback-ul vostru ca să știm unde mai avem de lucrat. Am vrea să știm ce fel de subiecte vă interesează, ce vreți să abordăm pe viitor, ca să facem podcastul ăsta cât mai atractiv pentru voi. Da, și cu ocazia asta nu uita să ne cauți pe iTunes, pe Podbean, pe YouTube și pe Reddit și peste tot poți să lași un mesaj să ne spui vrute și nevrute. Haideți să începem cu prima știre a ediției. E o chestiune care mă interesează, mai ales că sunt și eu developer și înțeleg puțin ideea de API-uri și Internet Archive chiar a publicat astăzi un articol ci că este o zi bună pentru internet. Iar cei de la ZDNet au publicat un articol în care spuneau Google bate Oracle în procesul pentru drepturile de autor pe API-ul Java. Și de fapt ce a fost acolo, Curtea Supremă din SUA a stabilit faptul că API-urile folosite de către Google, practic a creat un fel de imagine a API-urilor Java, sunt fair use, e o utilizare corectă sau dreptă a acelor API-uri. De fapt, cei de la Curtea Supremă din SUA nu s-au pronunțat pe faptul că API-urile ar putea fi protejate de drepturi de autor, ci pe faptul că cei care de la Google au fair use. Ideea este că cei care lucrează în software development, chiar dacă ai început acum de o zi, o săptămână, două, înțelegi faptul că API-urile, și o să explic imediat ce e aia, sunt o chestiune perfect naturală, ca și cum ai discutat, de exemplu, de șurub și piuliță. În toată afacerea unei API, ce este, să zicem, ca un fel de șurub pe care îl pregătești tu ca să unești două piese. Ce ar însemna să muți un cub care e prins cu șurub și piuliță de o anumită piesă mai mare. Iei cubul respectiv și îl muți pe o altă platformă care are la fel găurile de aceeași dimensiune și are piulițe în care se pot pune acele șuruburi. Acum imaginează-ți că Volkswagen face platformă și cubul respectiv, iar tu la rândul tău faci o altă platformă care îți permite să iei cubul de la Volkswagen să-l pui pe platforma ta. Pentru că tu creezi găurile respective și șaibele și totul și piulițele le pregătești foarte bine, în așa fel încât acel cub să se poate integra în platforma ta. Și vine după aia Volkswagen și te dă în judecată că ei atacat tu dreptul de proprietate intelectuală și copyright și ce vrei tu, ca să nu cumva să poți folosi efectiv cubul Volkswagen la tine, știi? Practic API-urile tot ce înseamnă e un set de instrucțiuni. Cum să folosești un anumit program. Și în setul ăla de instrucțiuni ți se spune, uite-te că ai un set de endpoint sau de URL-uri la care te poți conecta și să trimiți date și să comunici cu aplicația noastră.
în modul cel mai simplu, cam asta sunt API-urile. Bineînțeles, când discutăm de limbaj de programare gen Java sau alte chestii, acolo se discută de modul în care au numit ăștia funcțiile. De exemplu, să zicem că Java este o carte. Ok. În cartea noastră avem o funcție, spune citește coperta. Avem o altă funcție, numără pagini. Avem o altă funcție, să zicem, scoate la iveală sau prezentăm numărul de... Nu numărul, ci efectiv autorii cărții respective. Bun. Asta e Java. Și tu la un moment dat vrei să faci o altă carte. Și ca să obișnuiești oamenii care citesc în cartea Java, tu vei face o altă carte căreia îi vei da tot felul de funcții, tot așa. Citește autorii, citește numărul de pagini, toate cele, cu același nume. Și atunci vine Java să se supără pe tine. Java, în cazul nostru, este vorba de Oracle, cei care au creat limbajul de programare Java. Vine și se supără pe tine că ai făcut o carte care e similară și folosește aceleași nume de funcții. Iar chestia asta e considerată până la urmă fair use. De ce? Pentru că tu, deși ai creat ai dat același nume funcției, tu, în interiorul funcției respective, tu trebuie să scrii codul. Modul în care scrii tu codul este cum te privește pe tine. Ăștia, bineînțeles, de la Google au verificat întregul cod sursă al limbajului și tot felul de API-uri folosite, au văzut cum funcționează și atât, dar n-au făcut o copiere de cod. Te uiți, de exemplu, ai o mică funcție care adună două numere, nu? Bun. Ăia de la Oracle au făcut o funcție numită adună două numere, faci și tu adună două numere. Ei când adună două numere, să zicem că taie numerele în fiecare număr în două, după aia le adune. Să zicem ca metodă. Tu pe partea ta zici, ok, eu pur și simplu să adun două numere și îți returnez rezultatul. Cam asta este ideea de API-uri și chiar a fost o ceartă foarte mare și, de fapt, cred că procesul ăsta durează de vreo 10 ani de zile. Pe la tot felul de podcasturi de tehnologie, din când în când mai auzi de chestia asta cu Oracle. Și era foarte clar, mai ales pentru software developer, este foarte clară treaba că Oracle, tot ce a vrut să facă este să scoată niște bani de la Google. În niciun caz n-a fost că e vreo încălcare de drepturi de autor pe undeva sau că au făcut ăștia rău ceva sau nu, știi? Oricum, ideea de a breveta, să zicem, software în sine este destul de ciudată și este antitetică celor de la EFF, Electronic Frontier Foundation și tot fel de grupuri din astea care luptă pentru un software liber. Nu gratuit, dar software liber, știi? Și să nu uităm că până la urmă întregul internet efectiv merge pe software open source. Și este dovedit faptul că până la urmă open source, software ăsta liber, este la care stă la puterea, să zicem, nu la puterea, ci a dat putere oamenilor obișnuiți pe toată planeta. Și după aia vin ăștia alții care au făcut, într-adevăr, programe pentru care vor să ia bani de la Adobe, Oracle și mulți alții și fac puțin mai mult scandal decât ar fi trebuit, știi? Și m-am bucurat foarte mult că până la urmă s-a decis cât de cât că Oracle este in the wrong, cum se zice cu ocazia asta. Și, cum îi zice, ca să iau o pauză așa pentru efect, abia aștept să văd o situație sau, să zicem, o regulă undeva pe la americani, prin care, până la urmă, să se decidă, ok, API-urile nu pot fi protejate de drepturi de autor. Dacă tu, Vlad, creezi o funcție numită 7 pitici, eu am voie să-mi creez eu funcția mea numită 7 pitici, care face, să zicem, aceeași funcționalitate, dar nu am fulat cod de la tine, ci am creat în felul meu. Înțelegi? Asta e toată ideea de API-uri. Și faptul că nu se poate face sau nu s-ar putea face un copyright pe API-uri înseamnă că ai mai mult plug and play. Este mai ușor să integrezi funcționalități în diverse platforme, este mai ușor să muți oamenii de pe o platformă pe alta. Tocmai de aceea articolul de pe Internet Archive chiar spune că este un câștig pentru, să zicem, fanii interoperabilității. Și asta e un subiect despre care am discutat noi de vreo câteva ori până la ora aceasta, faptul că ai nevoie să faci interoperabilitate. Gândește-te ideea de standarde, de șuruburi, piulițe, ce vrei tu. A existat standardul ăla pentru că până la urmă ai avut nevoie de interoperabilitate. Și tot la fel ai nevoie de interoperabilitate inclusiv în lumea software. Nu te poți
spune la un moment dat Categoric. că face un program, dar să nu meargă pe niciun fel de altă combinație de software sau sistem de operare. Și uite-te cum e un lucru bun. Aștept să văd când decizia asta va trece puțin mai încolo de fair use, ci să treacă drept în direcția de ok, nu se poate face copyright pe API-uri și să meargă mai departe. Până una alta, acum o să fie mult mai simplu pentru oameni și o să fie mai curajoși să creeze tot felul de SDK-uri, cum au Software Development Kits, care Software Development Kits îți dă un IDE, un program care are tot felul de utilitare ce îți permite să scrii alte programe într-un anumit sistem de operare. Și îți dă un SDK, API, ce vrei tu și uite-te că unii dintre cei mai mari SDK-iști cu ghilimele de rigoare sunt ăștia de la AWS, Amazon. Hai să zicem că tu vrei să faci un serviciu cum este Wasabi pentru cloud computing și cloud storage în special. Wasabi, din ce înțeleg eu, ei folosesc aceleași API-uri ca la Amazon. Dacă le era cumva frică celor de la Wasabi, competiția Amazon, că ar putea fi dați în judecată, acum uite că nu o să le mai fie frică, pot să folosească în continuare API-urile Amazon. API-uri înseamnă numele de funcționalități, endpoint-uri și alte chestii de genul și vor ști că sunt protejați și nu vor putea fi călcați în picioare. Gândește-te ce însemna dacă nu era Google în spatele Android, că efectiv Android-ul a fost construit pe API-ul Java. Gândește-te dacă nu era Google cu banii pe care îi iau ei să se lupte cu Oracle. Dacă era o firmă mai mică, ce făcea chestia asta era călcat în picioare până la ora asta. Probabil că asta a fost oarecum și miza Oracle, să încerce să stoarcă niște bani de la Google, care Google ar avea de unde să-i dea, dar nu le-a ieșit, nu? Nu le-a ieșit. Și acum ideea este că sper că nu se mai merge mai departe, că n-ar avea unde. Ideea este că unul dintre judecători, nu mai știu exact cine, la un moment dat s-a pus să învețe programare, ca să-și dea seama care este cearta ăstora cu API-urile, pentru că, în mod normal, este greu să explici unui om care nu are de-a face cu software development-ul ce este la un API, un cod, un program și așa mai departe. Și un judecător dintre toți ăștia, la un moment dat, a învățat să programeze. Și a trecut prin vreo 6 curți de apel, reapel, ce vrei tu pe acolo, și la una dintre astea, avocatul judecător a dat dreptate la Google. Zice, băi, după ce am programat și eu un timp, mi-am dat seama că e o prostie. Oracle n-are ce căuta să ceară bani pentru API-uri. În fine, e o veste foarte bună și am ținut, chiar dacă este puțin cam obscură, e ezoteric așa pentru foarte mulți oameni, dar e o veste foarte bună și pentru care mă bucur eu. Gândește-te că o tonă de firme mici vor putea face tot felul de API-uri fără să fie călcate în picioare, inclusiv de cineva ca Google. Și cam aici mă opresc, că aș mai putea vorbi, dar timpul este limitat. Îmi place că ești foarte pasionat de subiect, din păcate nu prea pot să te susțin, că nu mă pricep foarte tare în chestiile astea, știu și eu ce e la un API și așa mai departe, dar sunt încă începător în ale programării, să zic așa. Oricum, și pentru cei care ne ascultă și sunt în domeniu, sunt convins că sunt vești bune, dar trecem mai departe acum la un subiect pe care l-am găsit prima oară în Ars Technica, și este legat de universul Apple, care univers Apple, uite că face și lucruri bune în ciuda multelor valuri de ură pe care le tot primește așa din când în când. Și anume se pare că au început să respingă foarte multe aplicații care vin la review în App Store de oarește vreme, ceea ce ne duce cu gândul la faptul că urmează în curând un release de software important pentru Apple. Mai precis, e vorba de iOS și iPadOS 14.5, care s-ar putea să se lanseze deodată în perioada imediat următoare. Care e treaba și de ce sunt respinse aplicațiile astea? E foarte important. Ei bine, cei de la Apple își actualizează politicile de privacy cumva în favoarea utilizatorilor. Și anume, nu vor să mai permită aplicațiilor
cel puțin aplicațiilor third party, să folosească funcții de tracking din astea avansate, una dintre ele numindu-se fingerprinting, prin care efectiv dau un ID individual fiecărui device ca să poată să controleze mult mai clar și concis informația de pe telefoanele respective. Și plus că fingerprinting-ul ăla te urmărește peste tot pe internet, din ce am înțeles, nu? Absolut. Da, te urmărește clar peste tot pe internet. Se pare că tool-ul ăsta este vital pentru multe companii din advertising. Folosește multe tehnici din astea de targeted advertising și cel mai supărat a fost Facebook în urmă cu, nu mai știu, vreun an sau ceva de genul când s-au anunțat prima oară modificările astea. Dar bineînțeles nu sunt singurii care vor fi afectați. Același Facebook care de curând a pierdut iarăși datele a 500 de milioane de oameni, nu? Exact. O să venim și la subiectul ăsta puțin mai încolo. Ei bine, chestia e că se pare că violarea acestor noi termeni e cauzată de un SDK, că tot am vorbit de SDK-uri, de la o companie analitică numită Adjust, care folosește SDK-ul ăsta și se pare că, nu folosește, el dezvoltă, dar se pare că APK-ul respectiv e folosit undeva la 50.000 de aplicații. Îți dai seama, enorm. Adică orice om de pe lumea asta folosește uzual 10-15 aplicații, hai 20. Restul sunt efectiv gunoi, le instalezi, le folosești odată de 2 ori și renunți la ele rapid, că îți dai seama că n-ai nevoie neapărat de ele. Dar e integrat în foarte, foarte multe aplicații, ceea ce înseamnă că multe dintre ele vor fi scoase din App Store în perioada următoare dacă nu se conformează producătorilor la noile guideline-uri. Printre, probabil cel mai important update va fi ăsta în noul iOS. Cumva mă bucură chestia asta. Uite, chiar acum citesc cartea The Age of Surveillance Capitalism, poate ai auzit de ea, scrisă de o tanti Shoshana Zuboff. Am citit cam un sfert de ea și sunt un pic îngrozit de ce citesc acolo, pentru că sunt anumite chestii de care nu știam. De unele mai auzisem, dar nu le-am avut în vedere la momentul respectiv și acum le citesc cumva cu alți ochi, cu altă minte și mă sperie ce citesc acolo. Sunt chiar la un capitol despre Google și despre toate tehnicile lor de achiziționat date, ca să nu zic furat. Și când citești știrea asta, uite, îmi dă așa un pic, nu sunt fanboy Apple, nu vreau să fiu înțeles greșit, dar îmi dă așa un pic de încredere că Apple totuși se duce în direcția bună cu genul ăsta de măsuri. Pentru că chiar dacă o aplicație încearcă să facă tracking și chiar dacă tu vrei ca aplicația să facă tracking dintr-un motiv sau altul, e bine să știi de chestiile astea. Asta e foarte important. E important să nu facă lucrurile astea pe ascuns. Și ei, practic, asta încearcă să facă. Vor să transparentizeze foarte bine ceea ce vor aplicațiile de la utilizatori, astfel încât să poți lua tu decizia pentru tine, nu să o facă aplicația. Ce aplicație e asta? E o aplicație de pus wallpaper-uri pe telefon. Ok, și ce vrea de la mine? Păi îți vrea numărul de telefon, vrea numerele contacților tăi din telefon, vrea acces la informații din aplicația Health, da? Vrea să știe înălțime, vârstă și așa mai departe. Puțin și cam prea mult, așa, da. Da, pentru ce? Dacă e vorba de o aplicație de wallpaper-uri, poate sună exagerat, dar nu e. Să știți că multe aplicații de genul ăsta foarte banale la prima vedere folosesc unele dintre cele mai avansate metode de tracking tocmai pentru că par inofensive. Știi? Și atunci e important să știi din start cu ce te confrunți. Iar tehnici din astea de tracking, de fingerprinting și așa mai departe, care nu sunt scoase în evidență și nu sunt aduse în atenția utilizatorului, vor fi eliminate de către cei de la Apple, ceea ce e un lucru complet lăudabil. Și stăteam și mă gândeam astăzi în timp ce ascultam cartea și cu știrea asta în cap, dacă Google va face vreodată pasul ăsta și cumva Google este fix parte din cei care câștigă de pe urma acestui tracking, știi? Cumva Apple, poate și prin faptul că oferă produse mai scumpe, prețuri mai mari și pe aplicații și sunt mai puține aplicații gratis decât
la Google și așa mai departe, nu e atât de dependentă de lucrurile astea. În schimb, Google pe asta și-a construit imperiu, știi? Dar Și știi cum da, e nu știu ce să zic. legat de Google, mai devreme sau mai târziu, știi că e procesul ăsta mare de antitrust, care va durea 50 ani de zile, în care sunt luați în vizor Facebook, Apple, Google și așa mai departe. Ce mă gândesc că s-ar putea întâmpla este Apple să fie obligat să aibă mai multe store apps, să-ți permită instalarea aplicațiilor prin mai multe store apps, în baza unor politici, bla bla. Google va trebui să se despartă de partea de advertising, să o despartă de partea de search și de partea de Android. Deci, chiar dacă e Alphabet, că de fapt ăștia de la Google ce au făcut? Au făcut firma asta Alphabet, tocmai în ideea că mai devreme sau mai târziu va interveni un proces de asta de antitrust și vor trebui să rupă firma mai multe bucăți, dar nu contează, e tot firma Alphabet care le deține pe asta la alte, știi? Și va trebui să, odată ce se vor rupe în mai multe firme, atunci îți dai seama, când îți iei un telefon și ai Android pe el, nu o să fie așa de ușor pentru Google să strângă date despre tine. Și Ar fi uite, bine. faptul că Apple implementează niște chestiuni legate de intimacy, privacy, ce vrei tu mai departe, asta cumva o să-i oblige pe mulți alții să facă același lucru, știi? Pentru că Apple este gold standard, deși nu este tocmai acolo unde vrea să fie, este gold standard comparativ cu mulți alții, știi? Și e bine că fac ăștia politici mai bune. Mi se pare că și Google la un moment dat vrea să limiteze accesul aplicațiilor, de exemplu, în curând. Ci că din toamnă o să facă o chestie de genul ăsta cu o schimbare ce o pregătesc ei pentru septembrie-octombrie, iar aplicațiile vor trebui să justifice de ce vor să afle lista de aplicații instalate pe telefon. Tu instalezi ceva un wallpaper pe Android și ăla cere de la sistemul de operare să-ți dea lista de aplicații deja instalate. Care e rostul? Și să nu uităm că tot felul de aplicații din astea relativ inofensive, de wallpaper, de pisicuțe aruncate pe acolo, de jocuri, ce vrei tu, sunt și un fel de window, o fereastră pentru malware. Cu cât are mai mult acces la informații personale, cu atât ești mai la risc. Și, efectiv, în momentul de față, aproape de fiecare dată când intri pe internet, ești la risc, într-un fel sau în altul, că ajungem la chestia cu Facebook-ul și așa mai departe. Așa că Google-ul va trebui din cât de curând să implementeze reguli similare. Dar, spun, procesul ăsta e foarte important. Procesul ăsta cu antitrustul se mișcă puțin cam prea greu pentru gusturile mele, dar uite cum a avut rol asupra Microsoftului să-l calmeze până la urmă, că mânca tot felul de firme și le călca în picioare, tot așa o să-i calmeze frumușel și pe ăștia de la Apple și Google și Facebook. Fac ei lucruri bune, dar știi cum este. Cum votezi un partid preferat, nu zic care, cum am făcut și eu, dar eu mă uit cu un ochi critic la fiecare știre, la fiecare mișcare pe care o fac. De ce? Pentru că vrei să te asiguri că chiar dacă e o firmă care îți place, un business care îți place, ei continuă să fie oameni, să zicem, corecți. Și cu asta da, cum să zic eu, și chestia asta cu procesele antitrust e o discuție foarte mare și tot în cartea asta explică foarte fain cum faptul că trebuie să respecte cumva toate legile democrațiilor din țările în care sunt intentate procesele astea, fac lucrurile să dureze atât de mult timp încât la sfârșit nici măcar nu mai contează rezultatul procesului, pentru că o companie ca Google, de exemplu, care e dată azi în judecată pentru ceva făcut ieri și procesul se soluționează peste 10 ani, ei bine, peste 10 ani ei și-au făcut deja treaba cu informațiile pe care le-au colectat în perioada respectivă și așa mai departe, știi? Asta e un pic problematic, dar e o discuție prea complicată asta pentru altă dată, e o discuție foarte, foarte largă, dar interesantă. Vreau să mai adaug aici, dacă tot am menționat de iOS 14.5, respectiv iPadOS 14.5, că printre toate funcțiile astea de protejare a intimității utilizatorilor pe care le va adăuga, mai are câteva funcții noi. E un update major, se pare, printre care posibilitatea de a debloca telefonul dotat doar cu Face ID, adică cu sistemul ăla de identificare a feței, cu ajutorul unui Apple Watch sincronizat. De exemplu, ești la magazin, ai masca pe față,
vrei să-ți deblochezi telefonul cu Face ID, dar evident nu poți să-ți dai masca jos, atunci o faci apăsând pe telefon, pe ceas, îmi pare rău. Îmbunătățiri pentru Siri, nu mă interesează, nu folosesc. No. Și suport global pentru 5G Dual SIM. Asta cumva înseamnă că urmează să apară mai multe modele Dual SIM din partea Apple. Cam atât. Da, și suport pentru controlere de PlayStation 5 și Xbox Series X. Probabil pentru cei care se joacă pe aceste produse de la Apple. Emoji-uri noi nu contează pentru mine. Pentru alții poate sunt cele mai importante, îmi pare rău că îndrăznesc și cam atât. Selling point. Vino la noi că avem emoji-uri bune, faine. Nu știu pe cine l-a prins vreodată chestia asta. Da, niciodată. În fine, adică folosesc emoji-uri, dar nu mă interesează niciodată dacă sunt emoji-uri noi sau whatever, știi? Da, ne-am învățat să folosim 2 puncte D sau 2 puncte P și la revedere. Și cam asta e treaba. Hai să mergem mai departe la următorul punct, de la Blipping Computer, care este site de securitate. Și zice acolo că 533 de milioane de user Facebook au avut detaliile publicate pe forumurile de hackeri. Este vorba de un hack care a avut loc în 2020, mi se pare, anul trecut, sau poate chiar în 2019. Ba nu, era în iunie 2020. Și sute de milioane, practic 533 de milioane de conturi, de detaliile acelor conturi au ajuns în mâinile hackerilor. Asta era în iunie 2020. Și baza aia de date a fost cumva ascunsă pe diverse forumuri de hackeri. Și de curând, acum o săptămână, 2, a fost publicată pe gratis, pe un forum din ăsta de hackeri. Și foarte curând, site-ul numit Have I Been Pwned, haveibeenpwned.com a strâns deja toate detaliile respective de pe site-ul de hackeri și acolo poți să-ți pui, de exemplu, adresa de e-mail sau numărul de telefon să vezi dacă cumva datele tale sunt între datele care au fost hăguite și furate în urmă cu mult timp, știi? Și eu mi-am pus o adresă de Yahoo ce aveam mai de mult, făcută prin 2004 și în site-ul ăsta Have I Been Pwned, vezi că este în show notes. Pentru cine e interesat, l-am și accesat. Este în show notes. Să nu uităm că episodul de astăzi am înregistrat pe data de 6 aprilie 2021, într-o zi de marți. Așa, doar ca idee, ca să știm că am pomenit că în urmă cu o săptămână. Și pe site-ul ăsta Have I Been Pwned mi-am pus adresa de e-mail veche, aia de Yahoo. Adresa de e-mail de Yahoo era în 12 locuri, în 12 leaks, de la 12 firme și aplicații și ce vrei tu diferite. Din fericire pentru mine am trecut de la adresa de Yahoo în urmă cu vreo 3 ani de zile și ceva. Când a ieșit la iveală faptul că Marissa Mayer, atunci director de la Yahoo, a ascuns informații legate de un breach care avusese loc în urmă cu 1 sau 2 ani de zile, știi? 400 de milioane de conturi de Yahoo fuseseră, detaliile acelor conturi fuseseră vândute la liber de către hackeri. Și Marissa Mayer știa treaba asta. Înțelegi? A plecat de la Google, lăudată fiind mai ce vrei tu, s-a dus la Yahoo și la Yahoo a ascuns informația asta. Acum nu știu pe unde mai lucrează, în fine. N-aș avea încredere să lucrez cu o firmă care a angajat-o. Și care a angajat pe alți oameni gen Mark Zuckerberg sau ce vrei tu. În fine, ideea este că în site-ul ăsta mi-am pus atunci și adresa mai nouă pe care o am, de la Gmail. Și am descoperit și acolo. Adresa mea a apărut în 2 leak-uri de la care au avut loc unul prin 2015 și unul prin 2019. Din fericire, de atunci mi-am schimbat adresa de e-mail de vreo, nu adresa de e-mail, parola de nu știu câte ori. Și atunci, în principiu, ar trebui să fiu ok. Mi-am schimbat și parolele la site-urile alea 2 și parolele de la site-uri, dar și parola de la contul de Gmail în sine a făcut-o mai puternică. Și ne-am încercat cu telefon. Dar hai să vedem acum pe Have I Been Pwned un telefon de UK. Gândește-te că, dar fiindcă sunt în UK și detaliile astea în informațiile publicate de Blipping Computer, ci că hack-ul ăsta are nu numai adresa de e-mail, are nume,
și chiar și număr de telefon în anumite cazuri. Și în ultima perioadă am tot primit telefoane spam, de nu știu de unde, știi? Și nu știu dacă sunt și eu la riscul ăsta. Nu știu dacă tu ți-ai testat vreo adresă de e-mail să vezi acolo. Mi-am testat și I have been pwned, din păcate. Cumva era de așteptat. Dar dacă datele sunt vechi, adresa aia e de la un cont vechi de Facebook pe care nu-l mai am. A fost șters, ar trebui să fie ok. Acum, Dumnezeu cu milă. La cât de des au fost atacuri informatice de toate felurile, nu doar pe Facebook în ultima vreme, mai devreme sau mai târziu o să licuiască și datele mele, doar că, mai mult decât newsletter-uri de la Lidl, nu prea știu ce ar putea să fac. Uite, la mine în contul de Patreon a apărut adresa mea de e-mail în octombrie 2015. Site-ul Patreon a fost hăcuit, 16 GB de date au fost publicate. După aia era în 2019, în aprilie, Lumin PDF. Lumin PDF este un service de management de PDF-uri folosit de către ăștia de la... Era folosit într-o vreme de către ăștia de la Google Drive. Când avea un PDF în Google Drive, vrei să-l vezi, zicea, uite, îți recomandăm următoarele aplicații. Acum, în momentul de față, nu cred că Google mai recomandă Lumin PDF. Sper eu. Chiar sper. Hai să verificăm puțin el. Dar trebuie să te gândești că ești la risc. Foarte des ești la risc și, efectiv, nu ai ști foarte bine ce să faci într-o mulțime de situații. Hai să vedem unde mai găsăm un PDF. Ia să văd. Și dau Open With. Da, uite, mai este. Suggested third-party apps, Lumin PDF, încă este sugerat de către ăștia de la Google. Și poți să folosești Google Docs sau cine știe ce alte aplicații. E bun de știut că Lumin PDF încă este în listă, dar au fost hăcuiți ăștia în 2019. Nu știu dacă s-au învățat. Dar gândește-te, faptul că sute de milioane de detalii de la userii Facebook în fiecare an apar cumva pe internet, nu mai este o surpriză. Nu știu, tu ai fost mirat? Nu, absolut deloc. Am mai vorbit despre chestia asta. Eu sunt de părere că ei or să încerce tot timpul să folosească cele mai ieftine soluții până când se întâmplă câte o chestie din asta de stocare, știi? Chiar dacă nu sunt cele mai sigure. Pentru că scopul lor e să facă bani, nu să protejeze datele nimănui, să fim serioși. Și chiar zice, e un podcast pe care îl urmăresc, e Security Now, și acolo Steve Gibson, expertul în securitate, zice că el nu vrea să fie în poziția celor care să se ocupe de securitatea firmelor mari. Cu cât ești mai mare, cu atât ești mai atractiv pentru hacker și hoți și ce vrei tu mai departe. Noi, cum suntem și blogger micuți, avem diasporacast.com și manelecheța.com, avem câțiva cititori pe acolo, nu prea sunt interesați hackerii de noi. Dar gândește-te că firmele astea mari au foarte mulți bani și atunci normal că sunt și centrul atacurilor. Și într-un fel, chiar mă uitam pe aici, mai devreme sau mai târziu o să constatăm că adresele noastre de e-mail pot fi considerate un fel de adrese publice, cum ar fi, hai să zicem, adresa de la casa ta, e o adresă publică. Să zicem, stai pe strada Soarelui numărul 47. Nu știu dacă există strada aia, dar mă gândesc. N-ai ghicit. Și, da, dar ideea e că, într-un fel, adresa noastră trebuie să considerăm că adresa noastră este publică, dar trebuie să avem grijă ca parola să nu nimerească pe vreun site. Deși există tot felul de chestii, de reguli legate de stocarea parolelor, acum se spune, ok, parola trebuie să fie hashed and salt. Adică, efectiv, parola, când o introduci în sistemul, în vreun site, trebuie să fie pur și simplu criptată într-un mod anume. Și chiar dacă baza de date este furată de către hacker, ei pot să vadă adresa de e-mail, dar nu vor putea vedea adresa ta. Dar adevărul este că la câte conturi câteodată ești nevoit să le faci pe lună, câteodată câte un cont nou pe lună, nu știi ce probleme au ei pe site-urile respective și la un moment dat nu salvează parola cum ar trebui. Și atunci apare parola în text clar, în baza de date și ăla ești. Tocmai de aceea mă gândesc din ce în ce mai serios să mă mut pe un password manager. Am zis că mă descurca eu cu formulele și invențiile mele, dar mai devreme sau mai târziu, dar fiind numărul mare de website-uri la care sunt înscris, gândește-te, unul dintre website-urile astea trebuie să fie veriga slabă și atunci îți pui la risc
efectiv toate conturile. Nu este tocmai ușor să-ți descopere parola, dar mai devreme sau mai târziu, chiar și ideea de formulă s-ar putea să fie riscantă. Așa că încă mă gândesc la mod serios să folosesc un password manager. Cam asta vreau să spun. Te referi la un password manager care să-ți genereze o parolă sau... Tu ai un master password care poate să fie extrem de complex și atunci ții minte doar chestia aia. Și atunci password managerul generează aleatorii, total random, parole pentru restul de, să zicem, 50 de conturi pe care le ai tu. Ideea e că password managerul ăla va trebui să-l plătești, să-l ai și pe desktop și pe telefon. Cam aia e toată figura. Da, eu nu sunt încă de acord cu chestia asta. Mie mi se pare că trebuie să-ți știi fiecare parolă. Se poate întâmpla ca, nu știu, să pice password managerul ăla sau să te afli într-o situație în care nu poți neapărat să ai acces la el și așa mai departe și consider că tot e mai bine să-ți poți aminti parolele alea. Mi se pare că ești cumva captiv dacă depinzi de o aplicație pentru lucrurile astea care sunt destul de importante. Singura soluție de compromis în toată afacerea asta ar fi, știi care? Folosești un password manager, dar te uiți ce parole îți generează pentru tot felul de servicii și le treci în jurnal scris, fizic, pe care îl ții într-un dulap acolo. Da, e o alternativă. Eu aș prefera în continuare să-mi fac o parolă și mai lungă, folosind un algoritm prin care mi-o pot aminti. Dar, mă rog, asta depinde de fiecare. E doar ce aș face eu. Mie mi-e frică de chestia asta. Efectiv m-aș simți la mâna celor care mi-au generat parolele, știi? Adică oricum n-aș face asta niciodată pentru chestiile esențiale, gen cont bancar, nu știu, ceva, date super importante. Pentru login-uri la YouTube și la alte site-uri din astea multe care îți cer acum login, n-ar fi neapărat o problemă. Dar aș prefera ca chestiile de care poate depinde viața mea, ca să zic așa, să nu fac asta. Și, bineînțeles, ca de fiecare dată, two-factor authentication sau multi-factor authentication ca să fie puțin mai bine. Și atunci, dar nu prin SMS, dacă poți prin aplicațiile alea de cod generat pe bază de timp. SMS-urile, ci că sunt foarte ușor spoofed în perioada asta. În fine, am făcut o paranteză cam mare și cred că am înțeles ideea că Facebook are zero respect pentru utilizatorii săi. Aia cred că nu mai era de mult un mister pentru nimeni. Păcat doar că foarte puțină lume chiar realizează că se întâmplă lucrurile astea. În fine, vorbim mai puțin de Facebook, că din păcate nu vorbim decât de rău de ei în ultima vreme și trecem mai departe. Un subiect pe care l-am curat, ca să zic așa, din Engadget, dar în articolul original a apărut în 9 to 5 Google, ne spune că Google sunt pe cale de a introduce primul lor sistem on a chip, adică primul lor, între ghilimele, procesor, să zicem așa, în termeni standard, pe următorul model Pixel, pe Pixel 6. Și se pare, uite, că iau încet modelul altor mari producători, cum ar fi Apple, Huawei, până și Xiaomi are procesoarele lor, nu știam de asta. Apple e clar, Huawei are procesoarele Kirin, cele de la Xiaomi nu știu exact cum se numesc. Samsung are Exynos și se pare că sistemul on a chip-ul ăsta care va fi montat pe Pixel 6 este cumva derivat din sistemul Exynos al celor de la Samsung, ceea ce din păcate nu e cea mai bună veste. Așa, ca să fac un foarte scurt istoric, Samsung oferă pentru telefoanele sale flagship de obicei două variante de procesor. Fie ăsta Exynos dezvoltat in-house, care de obicei a venit pe piețele din Europa, dacă nu mă înșel, sau flagship-urile de la Qualcomm, de exemplu, pe S20, S21 și așa mai departe, care sunt net superioare. Viteze, performanțe și baterie mult mai bună, să zicem așa. Deci rămâne de văzut. Poate au făcut niște modificări cei de la Samsung împreună cu Google, astfel încât chipul ăsta să fie o evoluție a ce oferă Samsung până acum, dar lumea e sceptică în privința chipseturilor Exynos. Eu mi-aduc aminte din perioada când aveam mulți ani. Era încă Samsung Galaxy S4. Era nu chiar flagship, era flagship-ul de anul trecut, cum ar veni. Și de atunci exista bătălia asta, încă de pe atunci existau
în flagship-urile Samsung două variante de procesor, Exynos sau Qualcomm, și eu am nimerit unul cu Exynos, nu l-am luat nou, l-am luat la mâna a doua. Doamne, cât de tare putea să se încingă telefonul ăla. Era absolut oribil și bateria ținea extrem de puțin și abia după aia am citit și am aflat că de fapt ăsta nu era procesorul pe care îl vroiai, dar era procesorul care se găsea pe piața din Europa și nu prea aveai de ales, știi? De-aia zic, eu am amintiri neplăcute cu Exynos, din ce am mai văzut pe la unii, pe la alții, unii sunt sceptici, alții speră că colaborarea dintre Google și Samsung e de bun augur și vor ajuta cumva la ridicarea performanțelor acestui chip. Se pare că numele de cod intern pentru procesorul ăsta ar fi Whitechapel și ar urma să fie instalat nu doar pe telefoanele celor de la Google, ci ar vrea să poată fi folosit și pe Chromebooks. Se pare că Chromebooks încă există și o duc binișor. Deci, da, Google trece încet pe silicon propriu, ca să zic așa. Cam asta ar fi moda ultimilor 2 ani. Da, că acum am înțeles că nu o să fie numai pe Pixel 6, o să fie și pe Pixel 5a sau ceva de genul ăsta. Oricum... cred că pe următorul Pixel A, adică cel de la anul, probabil. Că 5A am impresia că a ieșit deja, nu? A ieșit și am înțeles că ar fi un fel de refresh. Nu știu ce vor să facă. Ok, așa se poate să fie o variantă de genul. Ideea este că Google ar putea să-și creeze propriul său, să zicem, CPU mobil pe an fără nicio problemă, pentru că ei își fac design de, să zicem, de propriile clustere pentru nu bazele lor de date, ci pentru data centere. Ei și-au creat propriile lor hardware-uri pentru networking și procesare și ce vrei tu pe acolo. Așa că pentru mine nu e o știre extraordinară faptul că Google își face propriul CPU, SoC sau ce mai fi, e faptul că în sfârșit se gândesc să se ducă puțin mai mult. Dar acum îți dai seama, e un risc și cu integrarea asta verticală. Când o firmă începe să facă de toate chestiile și de la distribuție până la construcția de piese și ce vrei tu, se aruncă, se bagă într-un colț, cum a făcut Intelul. Intel face și design de procesor, dar face și producție, fabricație. Și acum e o problemă. Când nu se pare asta două, nu permiți competiție și pe de altă parte risc să te transformi într-un dinozaur care se mișcă extraordinar de greu. Și atunci, nu. Google probabil că știe foarte bine care este treaba. Ideea este că tot ce... Acum, Samsung ce este? Sud-corean. Deci n-ar fi riscul să fie influență din asta chinezească. Să zicem că toată lumea vrea să fugă de chinez la ora Nu cred asta, că poate știi? fi vorba. Nu. Dar... Pe de altă parte, cumva dă un sentiment de încredere că Google ia în serios divizia asta de telefoane mobile dacă investește în așa ceva. Știi, pentru fanii produsului ăstuia Pixel e un semn de bun augur până la urmă. Exact, uite, e Pixel 4 și chiar mă gândeam, zic, sper că eu am Pixel 4 și sper că ăștia o să continue și când văd că investesc efectiv în propriul lor SoC, asta înseamnă că cel puțin 2-3 generații încolo mai merge mai departe cu pixelul și eu chiar mă bucur. Pentru că fug nebunește de Samsung, iPhone nu-mi place, să zicem, ecosistemul și atunci am avut la un moment dat, am folosit un telefon 2 chinezești. În perioada asta prefer să stau departe de ce înseamnă produse chinezești cât se poate, știi? Așa că pixelul e pe primul în listă când e vorba de telefoane mobile. Bun. Hai să mergem la alte chestii. Mai sunt chestiuni faine de discutat. Uite, tocmai de la PC Gamer am aflat că Microsoft a intrat într-un contract de 20 de miliarde de dolari cu armata SUA pentru harduri pentru soldat. Toți gamerii de pe planeta asta știu ce înseamnă Heads-Up Display, HUD. Și mi se pare că unele mașini deja implementează HUD-uri, ceva de genul ăsta, au display care reflectă direct în parbrizul mașinii pe suprafața interioară și vezi foarte bine, să zicem, o hartă sau kilometrajul, ori, ce știu, ce viteză ai, chestii de genul ăsta. Foarte bine, e un termen optimist pentru heads-up display-ul de pe mașini. Am avut parte de a testa câteva dintre ele, dar urmează, noua generație promite niște revoluții, va fi interesant de văzut. Noaptea vezi, ziua când e lumină puternică, mai slab. E vorba de faptul că sunt informații destul de puține și arată cumva display LCD din anii 80.
Dar, după cum am zis, se pregătesc niște inovații interesante. Niște chestii cu o realitate augmentată. Nu vorbesc acum prea multe, așteptăm să iasă pe piață mai întâi. Da. Hei, și uite-te că ceea ce vedem noi în jocurile noastre video, scuze, cu heads-up display care zice câte gloanțe mai ai, în ce direcție trebuie să te duci și așa mai departe, ceva de genul ăsta vrea să implementeze Microsoft pentru soldații americani. Și vor să pregătească HoloLens, efectiv măști din astea puse peste ochi, cu HoloLens, cu camere, ce vrei tu și așa mai departe și cu, bineînțeles, GPS, satelit și orice chestie vrei tu pe acolo. Și nu am folosit HoloLens până acum, sincer. Sper că au un fel de display pe, să zicem, ochelarii respectivi, în care, într-adevăr, îți arată măcar direcția în care trebuie să te duci și colegii tăi, unde sunt ei situați. Cum e în jocurile alea de FPS-uri tactice, shootere tactice, unde vezi că sunt colegii tăi la câțiva metri distanță de tine sau ceva de genul ăsta. Și uite-te că chestiuni care le vedeai în jocurile video acum 10 ani de zile devin o realitate pentru soldații americani. Deci, efectiv, soldații ăștia care, când erau mai tineri, jucau jocuri video, acum ajung să aibă și heads-up displays când sunt detașați. Și acum nu știu exact, ci că am înțeles că vor să creeze 120.000 de asemenea heads-up displays, denumite IVAS, se numește Integrated Visual Augmentation System, IVAS, care este de fapt un HoloLens probabil la suprapreț plătit de către armata americană. Nu știu acum cât de util va fi într-adevăr în câmp. Gândește-te că ăștia când se duc pe nisip, pe ploaie, pe frig, pe ce vrei tu. HoloLens-ul nu știu dacă funcționează cum trebuie în casă, la temperatură stabilă, dar minte când ești pe vremuri afară, pe frig, pe ce vrei tu. Plus că sunt explozii prin zona aia, ce știu, mai primești o bâtă după cap, tot felul de chestii de astea. Dar greu uite-te de zis. Ideea e că dacă armata se bagă la așa ceva și bagă bani, s-ar putea să avem parte de niște evoluții inesperate care să le facă totuși utile, știi? Și care poate să le aducă cumva și o utilitate în lumea civilă ulterior. Da, de multe ori așa se întâmplă. Când armata a creat un sistem, uite, și GPS-ul tot de către armata a fost creat efectiv pentru tracking foarte specializat. Și atunci, dacă se investesc banii ăștia, este foarte probabil că până la urmă o să se ajungă și în populația civilă o chestie din asta. Gândește-te că, să zicem că au un NDA ăștia de la Microsoft, nu un NDA, un contract de exclusivitate cu armata pentru 10-20 de ani de zile, după care Microsoft poate să scoată la iveală sau între timp poate un heads-up display în care să te distrezi cu adevărat și când mergi pe stradă sau când mergi cu mașină. Oricum, ideea este că ăștia de la Amazon la un moment dat s-au certat și cu Microsoft-ul pentru că Microsoft a mai câștigat un alt contract de 10 miliarde pentru Pentagon, un cloud pentru salvarea datelor în cloud și uite, cu alte 20 de miliarde ce poți să știi este că Microsoft merge bine. Acum îți dai seama de unde își permite Microsoft să dea cât 7,5 miliarde pentru Skype, încă sau 9 miliarde pentru Bethesda și alte chestii, știi? Acum îți dai seama de unde au ăștia bani. Au slavă Domnului. Au. În fine, uite, și de-aia am pus API-uri și HUD-uri angro. HUD-uri pentru toți. HUDs. Sunt curios să văd cum o să pară la mașini și mai ales când este vorba de un heads-up display pentru mașină în timp de zi. Când e soarele, îți vine soarele din față, ce direcție, ce mai vezi. Știi? Dar vedem. Vezi, pentru că ele sunt gândite și reflectă imaginea dintr-un oarecare unghi, astfel încât tu să vezi. Dacă soarele îți bate foarte puternic în parbriz, evident că nu vei vedea, dar pentru asta încă nu s-a inventat o soluție bună. Dar probabil că 90% din timp nu e o problemă să-l vezi. Doar că informația e destul de limitată. Ideea e că și ăsta e așa un fel de truc de extra opțiune ca să mai vândă niște mașini. Eu nu i-am găsit utilitatea. Nu știu, poate am mers cu un Audi A6 2019 care avea așa ceva și mi-a arătat viteza, ți-a arătat direcția în care să te duci când navigai cu sistemul GPS al mașinii, dar bineînțeles, dacă folosești Google Maps, de exemplu,
nu mai e funcțională partea aia. Eu prefer oricând să mă uit în jos pe vitezometru, nu mi se pare atât de complicat sau că mi-ar distrage atât de mult atenția după 13 ani. Ce 13 ani? Vorbesc prostii, deja sunt mai aproape de 15 ani de condus. Da. Să zic că sunt chestii multe noi la tehnologia nouă care ajută și sunt unele care nu chiar. Știi? Ăsta e unul dintre ele. Dar știu că generațiile următoare, cu realitatea augmentată, care cumva îți arată că ai posibil pietoni în față, mai ales noapte și așa mai departe, s-ar putea să fie mult mai interesante. Dar mai trăim și mai vedem până acolo. Hai să mergem la următorul, în curând pe micile ecrane. Să mergem la alte știri de la tine. Da, ultima mea știre de astăzi este din ziarul Japan Today, din ediția lor online, din care aflăm cu tristețe că omul de știință Isamu Akasaki, care este unul dintre cei 3, am impresia, care au fost premiați cu premiul Nobel pentru cercetare în domeniul LED, în domeniul diodelor luminoase, a murit la vârsta de 92 de ani, o vârstă frumoasă de altfel, odihnească-se în pace, și m-am motivat articolul ăsta să caut un pic mai mult și să înțeleg un pic de ce s-a întâmplat chestia asta cu premiul Nobel în primul rând, pentru că se pare că premiul ăsta Nobel l-au primit oamenii ăștia în 2014 și eu stăteam așa și mă gândeam, dar LED-uri există de multă vreme, abia în 2014 au luat oamenii ăștia Nobel pentru chestia asta. Și am zis că am cercetat un pic și am zis că o să fac și la podcast o foarte scurtă istorie a LED-ului pentru cei cărora le atrage atenția ce o să spun aici, poate vor căuta de unii singuri mai multe informație. Sunt foarte multe videouri bune pe YouTube, site-uri de tot felul și așa mai departe. Și facem așa o scurtă istorie a LED-ului. LED deja știe toată lumea ce înseamnă, e vorba de Light Emitting Diode, pe română diodă luminescentă, care cumva a devenit omniprezent în viața noastră. Avem în ziua de azi de la LED-uri pe absolut orice produs electronic folosim. Uite, am mixerul ăsta în față cu LED-uri din alea clasice, roșii și verzi, care există deja de 30-40 de ani. Avem LED-uri în telefoane, în monitoare, pe stradă, în farurile mașinii, absolut peste tot. Dar de ce a fost așa important? Ok, hai să trecem în revistă un pic istoria. Se pare că primele tentative de a face niște dispozitive similare cu LED-urile au început prin 1907. Cam atunci apar primele mențiuni despre efectul ăsta care produce lumină în interiorul LED-ului. Evident, mult prea devreme ca să fie viabil și ca să se transforme în ceva palpabil. Primul LED cu adevărat funcțional a apărut în 1936, deci la 30 de ani aproape după primele teste. Cu câțiva ani înainte, cu 8 ani înainte, un tip rus, Oleg Losev se numea, el a scris o lucrare destul de interesantă despre efectele astea, și primele dispozitive patentate de tip LED sau, strămoși ai LED-ului au fost în Ungaria în 1939, deci nu foarte departe de noi. Iar apoi primul LED adevărat, da, în sensul pe care îl știm noi astăzi, a fost creat de un tip, Nick Holoniak se numea el, în 1961. Era un LED roșu, cum atât de multe sunt în continuare în ziua de azi, dar era extrem de scump, deci nu putea fi folosit în absolut orice, pentru că primele LED-uri costau sute de dolari. Evident, era ceva super nou, procesele nu erau bine puse la punct. LED-urile funcționează prin introducerea unui curent electric într-un semiconductor de obicei, tot felul de substanțe chimice, care în momentul în care trece un curent electric prin ele, generează lumină. Și în funcție de compusul substanței respective, lumina aia poate să fie în diferite locuri pe spectru, roșie, galbenă, portocalie, verde și așa mai departe. Și primele LED-uri cel mai ușor au fost să le facă pe astea de culoare roșie. După aproape 10 ani, pe 1970 cândva, dezvoltarea LED-urilor a ajuns la punctul în care astea puteau fi produse cumva în masă și au devenit mult mai ieftine, puteau fi folosite
la orice și cam în aceeași perioadă, dacă sunteți curioși, dacă sunteți atât de tineri încât să nu fi avut onoarea să vă întâlniți cu un calculator Texas Instruments de prin anii 70, de exemplu, au fost cumva printre primele dispozitive care aveau display-uri cu LED. Țin minte că aveam unul care a fost al lui mama când era ea în facultate și care a costat o avere pe bunicii mei și care avea un display din ăsta cu LED-uri și mânca o baterie de 9 volți în circa 2 ore maxim dacă îl lăsai aprins. Cam atât de multă energie consumau primele dispozitive cu LED. Între timp, de fapt, asta era șmecheria cu LED-urile. Pe lângă faptul că erau mici și puteau fi integrate în tot felul de dispozitive, au devenit și extrem de eficiente energetic. Au început să fie folosite din ce în ce mai multe aplicații din astea pe scară largă și să înlocuiască becurile clasice. Pentru că nu produc la fel de multă căldură, majoritatea energiei pe care o consumă e transformată în lumină, nu în căldură, și atunci sunt mult mai eficiente. Dar care a fost problema cu LED-urile și de ce au luat oamenii ăștia premiul Nobel în 2014? Ei bine, până pe la început de ani 90, oamenii au reușit să creeze cu succes LED-urile roșii, galbene, verzi chiar, dar lipsea un element foarte important din LED-urile pe care le îndrăgim atât de mult în ziua de azi, și anume LED-urile RGB. De la ce vine RGB? De la cele 3 culori de bază în limba engleză, red, green și blue. Aveam red, aveam green, dar nimeni nu reușise să facă blue. Cam asta a fost chestia, cam asta a fost motivul pentru care oamenii ăștia au luat premiul Nobel în 2014, pentru că cercetarea lor continuă, începută pe undeva pe la sfârșit de ani 80, început de ani 90, a dus la crearea LED-urilor albastre. Iarăși, explicația e mai complicată. Vă las pe voi să decideți dacă vreți să vedeți explicația aia complexă sau nu. Ideea e că fără LED albastru nu se putea crea tot spectrul de culori, nu se putea crea lumină albă. Și de asta a fost foarte importantă descoperirea acestui LED albastru, pentru că a fost foarte greu să găsească compușii aia chimici perfecți care să rezulte în posibilitatea de a produce LED-uri cu lumină albastră. Odată cu realizarea acestor LED-uri, cumva s-a schimbat toată paradigma, s-a schimbat lumea în care trăim, de fapt, știi? Pentru că, uite, avem în ziua de azi ecrane LED. S-au dus neoanele, gata. S-au dus neoanele au fost cumva o soluție destul de proastă de la început, dar erau o soluție mai bună la lumina incandescentă clasică, fără să fie o soluție cu adevărat bună, știi? Soluția, într-adevăr, cea revoluționară e asta cu LED-uri. Avem LED-uri albe azi, care ne luminează casele, iarăși le folosim pe post de far la mașini, dar LED-ul albastru a fost cel mai important pentru că a fost cel mai greu de obținut și pentru că a dus la posibilitatea de a crea LED-urile astea RGB, da? Pe care nu le folosim doar ca să ne luminăm frumos tastatura și calculatoarele, ci care au aplicații reale, multe, da? În primul rând în display-uri, mai ales display-urile alea imense pe care le vezi pe clădiri și așa mai departe, fără tehnologie LED, nu ar fi fost posibile. Existau variante ale lor și înainte de existența LED, dar erau extrem de costisitoare și de grele și consumau incredibil de mult curent. Acum sunt foarte economice, țin foarte mult, pentru că unul din multele avantaje ale LED-ului, pe lângă consumul mic de energie, e faptul că sunt foarte rezistente. Dacă sunt de calitate și dacă le dai un curent potrivit, da, nu foarte puternic, poate să țină ani de zile, 10 ani chiar, la o utilizare normală. Da. Și cam asta, uite, LED-ul e o chestie de multe ori trecută cu vederea, pentru că îl vedem peste tot și deja am uitat că există și că a fost nevoie de mulți ani de cercetare ca să fie dezvoltat. Am pus un link acolo de la unul din youtuberii mei preferați, LGR, care are un clip fain despre istoria LED și sunt multe. Dacă căutați și dacă sunteți interesați să aflați mai multe despre tehnologie, găsiți foarte multe chestii importante, asta ține de voi, dar utile și interesante pe YouTube și nu numai. Ideea e că, uite, o chestie minusculă și care poate fi trecută cu vederea ca LED, ca un LED, da, LED-ul albastru, a făcut ca niște oameni să câștige premiul Nobel la un moment dat. Și gândește-te că în momentul de față avem inclusiv o tehnologie numită microLED,
care îți permite să ai televizoare mai bunicele sau comparabile cu OLED. Avantajele sunt multiple și avansurile făcute în ultimii 10 ani sunt absolut incredibile. De la 30 de ani de când a apărut LED-ul roșu până la când a apărut cel albastru, da? Până în ziua de azi în care avem absolut tot bazat pe LED, au trecut doar încă 30 de ani. Deci a durat 30 de ani să se dezvolte o culoare de LED și apoi în următorii 30 de ani LED-ul a devenit o chestie omniprezentă. Nu există om pe lumea asta care să nu fi folosit sau văzut vreodată un LED, cred. Și da, e interesant, e un capitol foarte important din istoria tehnologiei pe care multă lume îl trece cu vederea, pentru că efectiv nu îl ai în vedere, știi? Nu e o chestie care să atragă atenția nimănui, dar e o chestie care ne schimba viețile. Cum îți dai seama că o tehnologie este foarte utilă în societate? Când nu-ți dai seama că există. Exact, așa este. Și oricum, legat de LED, cel puțin m-am uitat la LED-ul folosit la iluminatul public. E o mică mare problemă cu ăla. Poate nu vor să investească ei cum trebuie bani. Dar nu știu dacă ai observat, când te uiți la un felinar ăsta public, când te uiți direct la felinar, pare că lumina te orbește, dar când te uiți în jur, pare că totul este puțin mai întunecat de fel. Și aici e o problemă cu LED-urile în genere, și pe care încă nu au rezolvat-o, așa cum trebuie, faptul că nu ocupă întregul spectru dintre roșu până la albastru. LED-urile de obicei emit în benzi foarte înguste, de exemplu roșu, verde și albastru. Tocmai de aia, când te uiți la un LED direct, vezi lumina albă și foarte strălucitoare. Dar când luminează obiectele din jur sunt deja, par mai puțin strălucitoare, ca să zic așa, nu sunt luminate cum trebuie. Pentru că lipsesc lungimile de undă, există efectiv părți întregi din spectrul dintre roșu și albastru, unde îți lipsesc lungimile de undă și tocmai de aia nu primești suficient de multă, să zicem, lumină înapoi din mediul înconjurător. Tocmai de aceea, în ceea ce privește fidelitatea culorilor obiectelor din mediul ambient, este mai mare la becul incandescent, pentru că ele emită în tot spectrul. Și acum, la LED-uri, ce mai trebuie rezolvat, mai ales pentru iluminatul public, e tocmai chestia asta. Fă cumva un LED care să genereze lumină în întregul spectru dintre roșu și albastru. Sunt curios să văd cum o să continue. Dar oricum e un lucru extraordinar, pentru că, cum ai zis tu, fără LED albastru, nu aveam tot felul de monitoare, în principiu, pe LED. Da. Da, în domeniul ecranelor, e clar, cea mai mare revoluție acolo a fost. Sau n-aveam mouse-uri cu RGB, n-aveam tastaturi. Ar fi fost doar RG. Ar fi lipsit B-ul, vezi? Și n-ar fi fost triada completă. Glumesc. Da, clar. Chestia e că iluminatul stradal cu LED e totuși într-o fază destul de incipientă, să zic așa. Nu avem de foarte mulți ani. Poate și motivația de a dezvolta foarte mult tehnologia lipsește dacă ce ai spus tu acum nu e cumva cerut de către cei care cumpără iluminat stradal cu LED. Dar uite, încă un fun fact așa pe final, înainte să închei mica mea prezentare a LED-ului, este că se presupune sau s-au făcut niște teste care spun că dacă am înlocui absolut toate becurile clasice incandescente cu iluminat LED pe întregul glob pământesc, ar reduce la fel de mult emisiile de gaze de seră la nivel global, cât ar însemna renunțarea la 3 sferturi din parcul auto al Statelor Unite ale Americii, care este extrem de mare, evident. Deci cam atât de eficiente sunt LED-urile în comparație cu iluminatul clasic. Ăsta e probabil cel mai mare beneficiu pe care îl avem de la ele în momentul de față. Și contează. Uite, eu mi-am schimbat în Brașov, la apartamentul din Brașov, în urmă cu, nici nu mai știu, că sunt de 2 ani deja în Germania, în urmă cu 3 ani, să zic, toate becurile din casă cu lumini LED. Nu am un apartament extrem de luminos, aprindeam lumina destul de devreme seara și, efectiv, prin faptul că am schimbat toate becurile cu LED, am văzut o diferență acolo la factura de energie, înțelegi? Deci nu e nesemnificativă chestia asta.
Foarte bine. Eu Mersi sunt fan fain. LED. Trăiască LED-urile. Trăiască LED-ul. Mersi fain de Led Zeppelin, nu? Da. Mersi fain de Ăla e altfel de LED. scurta istorie și de prezentare. Din când în când e bun și un drum din asta istoric legat de o tehnologie sau alta. Hai să continuăm cu alte vreo câteva subiecte pe care le mai avem aici, despre care o să discutăm puțin mai pe scurt, pentru că pur și simplu nu este timp. Și Smithsonian Magazine. Avem știri pe scurt acum, sau informații pe scurt, ci că Ingenuity, elicopterul trimis pe Marte odată cu roverul Perseverance, conține un material din avionul original al fraților Wright. Frații Wright, americani care au încercat să facă un avion care zbura self-propelled, cum se spune, adică de la sine putere, ci că undeva prin 17 decembrie 1903 au reușit să arate că, într-adevăr, poți să ai un avion și poți să zbori. Și au zburat preț de cât? 40 de metri, adică 20 de secunde. Ei, puțin tel, dar e bine. O parte din pânza de la avionul respectiv, din aripă, este deja atașată în micul elicopter trimis pe Marte. Elicopterul se numește Ingenuity. Și o chestie foarte interesantă, Ingenuity chiar de curând a fost eliberat, e deocamdată la sol și cred că o să-l lanseze în zilele următoare. Au trebuit să lucreze puțin mai intens la el, pentru că, efectiv, Ingenuity e un elicopter micuț, cred că are o înălțime de maxim 1 metru și este un fel de dronă. Efectiv, te gândești că este o dronă cu 2 elici contrarotative și am înțeles că trebuie, datorită faptului că presiunea aerului este de vreo 90 de ori mai mică decât pe Pământ, îți dai seama că elicele alea trebuie să se rotească la 1000 de rotații pe minut ca să reușească să stea în aer. Sunt foarte curios să văd când o să reușească să trimită primele poze cu roverul și de la înălțime, așa, 10, 20, 50 de metri altitudine, așa. Dar uite că... Google Maps Marte, cum ar veni. Da, o să fie Google Maps pe Marte. Deja există, mi se pare. Google Maps chiar avea într-o vreme o posibilitate, nu Google Maps, ci era Google Earth. Dacă avea aplicația în sine instalată, te puteai duce să vezi Marte. Și Marte cred că și pe Lună. În continuare, da. Cred că poți în continuare. Nu m-am uitat pentru că... Am impresia că am pe calculator. Da, tu uită-te în timp ce eu mai vorbesc. Ideea este că puteai să te plimbi înainte, dar acum, când ai instrumente la fața locului, poți să facă o cartografiere ceva mai bună. Și chiar dacă elicopterul respectiv nu reușește să facă mare lucru, ideea este că ai deja o bucată de material care este acolo. Acolo unde rămâne elicopterul ăla, cred că va fi zona istorică protejată pe următoarele câteva sute de ani de zile. Așa că vom trăi și vom mai vedea ce să mai fie pe acolo. Toată lumea așteaptă să vadă când e noul filmuleț cu sunet de la roverul Perseverance. Știi că din când în când acum mai face înregistrare și cu sunet. Bineînțeles, ce poți să auzi decât vântul. Cine știe? Tocmai asta e chestia. Nu știm niciodată când o să auzim ceva la care ne așteptăm mai puțin. Un țipăt, un pârț, ceva trebuie să fie pe Marte acolo. Ideea e că bănuiala generală este că a existat viață cel puțin microbiană pe Marte și este foarte probabil că, dacă a existat, să se găsească și niște urme în sedimente. Tocmai de aceea s-au dus chiar pe fundul unui vechi lac. Da. Vechi lac. Bun, mergem mai departe. La Tech Explore, al doilea, că primul cumva m-am atins de el, și anume, Apple are brevet pentru suprafețe sensibile la atingere. Efectiv, tastaturi reconfigurabile. Și când te uiți în linkul respectiv, o să vezi că, de fapt, Apple a obținut un brevet pentru a ai o placă metalică, de desubt e o placă cu senzor și sub aia este un fel de altă placă din asta de procesare a senzorilor și așa mai departe. Și unul dintre lucrurile interesante legate de acea suprafață este că e plată și poți să faci reconfigurare ca să generezi tot felul de keyboard-uri, tipuri de tastaturi și eventual cu trackpad-uri ce vrei tu. Știi că în momentul de față avem tastaturile astea și dacă se întâmplă ceva cu tastatura, e murdărită, scap cafea pe acolo, am pățit la laptop. Se scap cafea în laptop și trebuia să așteptă zi 2 până se usca și după aia tastele erau prinse, se blocau în cafea acolo. Am pățit.
Hei, N-am pățit și eu. cu o chestie din aia nu mai ai probleme. Trebuie doar să te înveți să tastezi pe masă. Imaginează-ți cât de enervant este să tastezi pe masă pe o suprafață care nu are un feedback haptic. Să simți că împinge înapoi, știi, degetul sau ceva, cum e la tastele obișnuite. Dar mă gândesc că odată ce apare tehnologia aia în mass production, la un moment dat o să vezi că oamenii se obișnuiesc. Tastezi pe anumite zone, știi că tasta aia poate să fie, și știi că ăștia de la Apple sunt înnebuniți cu meniurile contextuale. Te poți duce în orice fel de aplicație și în aplicația curentă probabil se schimbă layout-ul. Și atunci ai doar anumite butoane highlighted să poți să folosești. Odată ce ai platforma fizică, poți să faci din software o mulțime de lucruri. Tot așa cum i-au bătut americanii pe chestii de software pe japonezi. Și că japonezii undeva prin anii 90 foarte bun la chestii tehnice. Nimeni nu se poate plânge. Numai că aveau un telefon și dacă vrei cameră la telefonul ăla, trebuia să iei un dispozitiv fizic să-l atașezi la camera aia. Și erau foarte șmecheri japonezii. Ai putea spune că japonezii au inventat ideea asta de transformer cu tot felul de device-uri. Pe când, uite-te că odată ce Apple a scos iPhone-ul prin 2007, să fie pe acolo, atunci ai făcut toate nebunile astea din software. Într-adevăr, ai platforma de hardware, dar din software rezolvă o mulțime de alte chestiuni. Și atunci mă gândesc că și aici o să facă. Apple-ul face platforma, pregătește acea suprafață sensibilă la atingere și după care, cu niște softuri, modifici. Ideea mi se pare faină. Nu este, să zicem, revoluționare, că ceva similar a fost gândit de mulți alții, cred că la prezentări din astea de Computex, îți arăta cu laserul, îți făcea conturul tastelor și tu tastai pe masă, de exemplu, acolo unde era conturul tastelor. Și atunci laserul avea și o cameră și cu ocazia aia vedea pe ce ai tastat și îți recrea tastele pe monitor. Deci nu e total nou, dar cine știe, poate ăștia fac o chestie mai practică. Pe mine mă supără, eu sunt fan tastaturi, eu vreau să simt tastele alea, îmi asum eu riscul de a vărsa cafeaua pe ele, mie îmi dă anxietate când mă gândesc la vremea în care efectiv o să trebuiască să faci totul pe niște suprafețe tactile, pentru că generațiile noi, copiii ăștia care se nasc acum și care se vor obișnui direct cu ele, nu vor avea probabil nicio problemă cu asta, știi? Mm-hmm. Dar eu, nu știu, efectiv am mai încercat chestii touch, în afară de telefon pe care îl folosești cumva așa cu două degete și merge treaba, deși nici pe ăla nu-l consider ideal, nu vreau. Dar cine știe, probabil că nu o să avem de ales în curând. Știi cum e, back in my day, pe vremea noastră. Da, e o chestie de obișnuință, chiar așa e și cumva are sens să apeși, să simți ceva că se apasă, știi? Până la urmă, toate jucăriile noastre de mici se bazează pe senzația asta de a apăsa pe lucruri, de a face o acțiune fizică, știi? Cumva doar iluzia de a atinge o chestie fără să se miște e un pic neplăcută, să zic așa. Nu știu. Vom vedea. Bun, mergem mai la următoarea chestie. Știu că îți plac chestiile astea. Smithsonian Mag a scris un articol în care se povestește de faptul că Louvre, muzeul, era să zic magazinul Louvre, a publicat online 480.000 de lucrări. Înainte erau publicate vreo 20.000. Puteți să verifici online. Acum te poți duce pe ce e louvre.fr/en și acolo mi se pare că poți să dai click pe Explore, după care să vezi tot felul de chestii de lucrări și așa mai departe. Colecții și alte chestii. Interesantă fază, discutăm de 480.000 de lucruri, de la, ce știu, măști, dinți, foarte vechi, monezi, pietre, orice vrei tu. Și când te pui acolo, îți arată codurile de pe ele și, bineînțeles, tot felul de alte chestiuni. De exemplu, caracteristici, când a fost descoperit și așa mai departe. Foarte fain. 480.000. Cine este interesat de muzee, Louvre are 480.000 de asemenea de lucrări. Super, super simpatic. Nu mă mai uit că am fost. Da. Glumesc. Le-ai văzut pe toate. Chiar am fost, a fost impresionant. Nu le-am văzut pe toate pentru că e mult prea mare și era mult prea aglomerat și eu nu am răbdare în aglomerații de genul ăsta, plus că nu sunt cel mai mare fan umblat prin muzee și privit tablouri. Într-adevăr, e impresionant, mai ales dacă ești pasionat de artă,
the place to be, ca să zic așa. Am fost la locurile esențiale, am văzut-o pe Mona Lisa, am fost dezamăgit de Mona Lisa, dar nu, n-aș mai merge încă o dată. E foarte înghesuit, nebunie, toată lumea vrea să vadă Louvre și parcă cumva îi știrbește din farme chestia asta. Cel puțin pentru mine cam asta e senzația. Bine, mai toate muzeele acum își prezintă tot felul de chestiuni online și e bine să facă treaba asta, pentru că nu toată lumea are acces la lucrurile astea. Și ultima chestiune pe ziua de astăzi este de la Explaining Computers. Care sunt diferențele între procesoarele Intel și AMD? E acolo o mică incursiune prin istorie sau chiar mai mult explică diferențele sau asemănările între astea. Cumva AMD, care a venit după Intel, cumva face o oglindire a clasificărilor din Intel. De exemplu, Intel are Atom și Celeron și Pentium, iar pe partea AMD ai Athlon. După aia ai seria Core de la Intel. Ei bine, cu seria Core de la Intel vine AMD cu Ryzen și Threadripper. Iar după aia ai seria Xeon de la Intel, pe partea AMD vine Athlon Pro, Ryzen Pro și Epic. Și acolo explică mai multe chestiuni, în mai multe puncte, care e diferența sau asemănarea între procesoarele astea Intel și AMD și de unde vine și notația asta, 357, de exemplu Ryzen e 3579, e chiar o oglindire a Core, i3, i5, i7, i9. Și cam atât. Cine este interesat să urmărească filmulețul ăsta, 12 minute și ceva, îți trece puțin prin istorie și îți dai seama cum poți să compari puțin diversele modele. De exemplu, la Intel ai modelele cu K, care înseamnă overclocked. Ai modelele cu G, care înseamnă că au placă grafică integrată. Și ai F, care n-au placă grafică integrată, știi? Și ceva similar la AMD. Mi se pare că AMD-urile au APU. Când auzi de APU, știi că are și placă grafică integrată în procesor. Și asta. Dar uite, aici ce e interesant, de exemplu, Xeon Platinum de la Intel are 56 de nuclee. Îți imaginează să ai ceva 56 de nuclee. Bineînțeles, n-ai nevoie pentru gaming. Pentru gaming am stabilit în episodul trecut, 6 nuclee sunt suficiente. De la 6 încolo. Și cam atât. Explaining Computers, nu uita să te duci, să te înscrii la canalul respectiv, pentru că este foarte fain. Și pe de altă parte, nu uita să te înscrii și să dai share la podcastul ăsta pe acolo, pe oriunde poți, bineînțeles, să ne trimiți și recomandări. Cam atât a fost pe astăzi. Cred că am vorbit mult despre multe lucruri care ne plac și nu vrem să vă mai reținem, pentru că timpul este scurt, chiar și pe vreme de pandemie. Așa că shameless promotion, Vlad. Diasporacast.com urmează să înregistrez un episod, chiar săptămâna asta am un preambul. Va fi interesant, va fi axat mai mult pe lucruri legate de viața din Germania. Nu vreau să dau prea multe detalii acum, veți afla la momentul potrivit. Probabil că luna asta va ieși episod nou. Și cam atât. Faceți o donație, ajutați-vă semenii, ajutați-i pe cei săraci sau mai săraci decât voi, cât de puțin puteți. Totul e binevenit. Cool. Și pe mine mă găsiți pe manelcheța.com, unde am podcastul Un Român în Londra, unde discut despre viața din UK și efectiv sunt un fel de reporter al românilor în UK, care vorbește despre viața de la fața locului cu tot felul de impresii, întâmplări și așa mai departe. Ne putem întâlni și pe acolo. Bun, hai că am ajuns la final. Acesta este episodul 27, sau a fost episodul 27, unde am discutat despre API-uri și HUD-uri angro. Acum înțelegi și tu de ce am numit astea. API-uri pentru toți, HUD-uri pentru toți. Să fie și să ne ajungă. Iar am vorbit despre faptul că Google devine serios cu Pixel 6, LED-ul albastre, API-uri la liber și HUD-uri pentru soldați. Vlad Bănică și Manuel Cheța te salută. Pa, pa! Numai bine!